Alături de Primăria Fălticeni, care a generat această schimbare majoră, am reabilitat integral școala Alexandru Ioan Cuza din Fălticeni. Având 15 ani de activitate, Sigurumi SRL a avut oportunitatea de a-și pune în valoare oameni extraordinari, cunoștințele acumulate și baza materială pentru realizarea acestui proiect minunat. Am schimbat complet acoperișul, am termoizolat pereții, am înlocuit tâmplăria cu geamuri noi din lemn stratificat, am refăcut sălile de clasă schimbând parchetul, văruind și reparând pereții, introducând un sistem de ventilație modern cu recuperatoare de căldură. Am înlocuit complet instalația electrică și sursele de iluminat, am modernizat toaletele, am șlefuit culoarele așezând un strat nou de vopsea epoxidică la cele mai înalte standarde de igienă. Am îmbrăcat pereții culoarelor cu gresii, pentru a oferi copiilor care învață aici un ambient la cele mai înalte standarde de calitate. Rezultatul? O clădire modernă, reabilitată integral. Imaginile vorbesc de la sine. Toate din dragoste pentru copii și învățământul românesc.